Păi și cum să-mi iei tu 6 puncte degeaba așa? Hai că am asta, am dovadă, acum se poate merge cu hârtia asta, nu? Cu asta poți să mergi, nu? Și nu mai merg cu el, da? Cum? Eu nu mai merg cu mașina asta? La 15 puncte de refuză în permisul de conducere. Și unde? Nu le iau înapoi de băi? Sigur, după ce dați examen. Da, un pulă, e clar. Da, doriți să faceți mențiuni? Da, să văd ce-i scris tu acolo. Da, că nu văd de la distanță, da, că nu scurg proces. Da, bă, frate, când dacă nu... Da, să văd. Păi nu văd, ia ține mai aproape, așa. Aveți și o scris de doare la pulă. Conducătorul auto Dacia pe Bulevard de București, fără a avea plăcuță de înmatriculare din partea față autoturism filmat și cu camera video. Aveți filmul? Puteți să mi-l arătați? Nu, doresc. De ce? Păi și dovada care? Dovada mea, dumneavoastră aveți drept de contestație. Așa, asupra permisul de înmatriculare, e așa, 0660 și scrie acolo 100, 660 lei. Da, atâta e amenda, 660 lei. Dar pe puncte unde scrie? 6 puncte penalizate. 66 de lei. 20 de puncte amendă și 6 puncte de penalizare. Dar acolo 660, nu? Da, asta înseamnă 20 de puncte amendă, 660, adică 6.600.000. Cât? 6.600.000. 6 milioane? Da, unde e vechi? Nu vă sunteți nebun la cap, bă, dar eu am salariul 2 milioane, băi. Aveți comportament de 50 de milioane. Păi dar nu-i normal, dacă mi-a furat numărul, eu veneam la tine să-ți spun, băi, nu am număr de matriculare. Și mai circulați cu mașina. Băi, du-te de aici, păi normal că am dat și mențiune, am dat ce să scriu, ce dracu să scriu, că ești beat, arătă-mi film acolo. Pentru și aia atunci îmi suci pula, mă, tu, dacă nu poți, ai înțeles? Îmi suci tu pula și să-mi bag pula în măta de 6 puncte, ai auzit? Să-mi suci pula de 6, să-mi venești pula de 6 puncte, ai auzit? Să-mi suci pula și tu și măta și tot neamul mătii de 6 puncte, ai auzit? Și să-mi bag pula în ochii tăi și în măta, și în tine și în gâtul tău și să-mi bag pula în gura ta. Și să-mi suci pula și să-mi bag pula, ai înțeles? Să-mi suci pula tu, din prost ce ești, tu te-ai în gură scuifut. Și să-mi suci pula și ești bău și cel mai prost. Ai înțeles? Și-mi bag pula în ochii tăi. Te-mi pula mea de aici.